Da. Vedeți în avertismentul ăsta mai mult decât temerea, dacă vreți, politicianului, a demnitarului de stat, a președintelui, că lucrurile s-ar putea întoarce la ceva rău pentru cetățenii țării? Adică vi se pare exagerat? Sau are un fundament în ceea ce am văzut zilele astea? Care e opinia dumneavoastră? Cred că este bine venit o atenționare, pentru că, vedeți, toate măsurile luate în ultimele două luni, chiar dacă au fost niște măsuri poate exagerate, ele au dus la un număr mic de cazuri raportat cu alte țări cu o cultură și educație asemănătoare nouă și la ținerea pandemiei sub control în țara noastră. Noi n-am avut foarte multe cazuri și nici chiar foarte multe decese. Ceea ce este important. Și este păcat că acest lucru câștigat să-l pierdem dintr-o nesăbuință, dintr-o dorință de a ne relaxa poate mai mult decât este cazul. Eu am înțeles că această relaxare a fost făcută pentru a da un răgaz industriei și economie să se crește bine, pentru că, într-adevăr, omul are nevoie și de această latură foarte importantă, latura materială. Am înțeles că relaxarea este făcută și pentru ca psihicul omului să poată face față mai bine activităților curente. Dar nu este o relaxare pentru distracție, nu este o relaxare pentru a nu respecta regulile. Fiecare regulă își are rolul ei. Unele mai bune, altele mai puțin bune, dar eu cred că este important să le cunoaștem și să le respectăm. Iar dacă unele dintre reguli se vor dovedi ineficiente sau prea stricte, ele se pot schimba, se pot modifica. Suntem într-o permanentă dinamică și eu cred că este bine să învățăm ce este bine, ce este rău, să recunoaștem și să mergem mai departe. Da, doamna doctor Pistol, există vreun prag așa, un reper, nu știu,